Bun găsit la o nouă ediție Forum IT. Astăzi vorbim despre unul dintre cele mai importante subiecte ale momentului pentru companiile de software din România, și anume cum ajung aplicațiile noastre la conformitate și certificare. Uniunea Europeană schimbă regulile jocului prin Cyber Resilience Act și NIS-2, da? Iată acte legislative care cer ca securitatea să nu mai fie doar o opțiune, ci o componentă esențială a fiecărui produs digital. Iar asta înseamnă că acel compliance nu mai stă doar în documente, ci în dovezi tehnice, în modul în care să avem un cod scris sigur, să avem teste automatizate, procese de dezvoltare verificate și un termen pe care l-am tot auzit în ultima vreme, Secure by Design. Vom vorbi concret despre ce înseamnă un DevSecOps care trece auditul, cum se construiește o listă de componente la fiecare versiune pe care o avem și de ce contează testarea automată cu aceste acronime pe care o să le înțelegem imediat, SAST, DAST, SCA. Vom discuta și despre cum arată hai să spunem, un pipeline auditabil, ce dovezi trebuie pregătite pentru autorități și cum poate transforma conformitatea într-un avantaj competitiv pentru piața europeană. Invitatul meu de astăzi este omul care vede securitatea atât din perspectiva furnizorului de soluții, cât și cea instituțională europeană. Este vorba de Radu Stănescu, este CEO și fondator al companiei Sendline, este consilier special la Directoratul Național de Securitate Cibernetică și, foarte important, membru în bordul ECCC, adică European Cyber Security Competence Center, dar o să ne spună el mai multe. Are peste 20 de ani de experiență în ce înseamnă securitatea cibernetică, teste de penetrare, managementul vulnerabilităților, securitatea lanțului de aprovizionare software. Radu vine astăzi cu exemple reale, recomandări aplicabile și, iată, o privire echilibrată asupra modului în care putem construi aplicații aici, da, în România, sigure și conforme pentru piața europeană, dar și noi facem parte din această piață europeană. Așadar, rămâneți alături de noi pentru o discuție cum transformăm cerințele europene în practici zilnice și cum trecem de la reguli la rezultate și de la cod la conformitate. Rămâneți alături de noi, începem la Forum IT. Radu, îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Mulțumesc pentru invitație. Radu, aș vrea să începem prin a crea puțin context în unde suntem noi în acest moment. Practic, cum schimbă jocul odată cu intrarea acestui directivă, mai mult decât directivă, Cyber Resilience Act, CRA, cum îi spunem prescurtat în multe din discuțiile pe care le avem, pentru companiile care pun pe piață soluții, produse software, mai ales în Uniunea Europeană. Acest CRA, acest regulament, în primul rând trebuie să înțelegem un pic ce este un regulament european. El este un act care prevede cum se vor desfășura diverse activități la nivelul Uniunii Europene. Din perspectiva software-ului, deoarece acest CRA se aplică mai multor componente, să zicem așa, din zona IT, din perspectiva software-ului vine cu un set predefinit de cerințe care vin să asigure atât securitatea cât și partea de reziliență a procesului de business care este făcut de acest produs software făcut de o companie. De fapt și de drept, asta este și unul dintre motivele principale pentru implementarea lui, deoarece este componenta de securitate care conține măcar 3 piloni principali: confidențialitate, integritate și disponibilitate, availability, cum se spune în engleză. Confidențialitatea și integritatea datelor până acum să zicem că e cumva mai clară din perspectiva securității și de ce este nevoie, dar de multe ori nu s-a luat atât de mult în considerare partea de availability. Partea de availability care înseamnă disponibilitatea serviciului
sau a serviciului oferit de o companie care sunt bazate pe un anumit produs software. În special dacă ne uităm în ultimii ani, cu tot acest automatizare care se întâmplă în linii industriale și în tot felul de alte procese din zona OT, deci din zona operațională de tehnologie, nu din zona de IT clasică, acolo partea de disponibilitate este de foarte multe ori mult mai importantă decât confidențialitatea datelor. Și ca să dau un exemplu, să zicem așa, pe înțelesul tuturor, de exemplu, la un baraj de hidrocentrală. Acolo, faptul că un indicator are o valoare 1 sau 5, din punct de vedere al confidențialității, este mai puțin important. Din punct de vedere al integrității, începe să mai fie important. De ce? Pentru că s-ar putea să tragă niște concluzii, să ia niște măsuri în funcție de acea valoare. Însă disponibilitatea acelei informații este una dintre cele mai importante. Trebuie să știe în fiecare secundă sau microsecundă ce se întâmplă acolo pentru a putea reacționa într-un fel sau altul. Drept care, revenind la CRA, inițial, vine cu un set de măsuri importante pe care producătorii de software vor trebui să le îndeplinească, să-și certifice produsele ulterior pentru a putea să se adreseze pieții din Europa. Producătorii de software care nu trebuie să fie neapărat din Europa, dar dacă vor să livreze în Europa aceste produse, vor trebui să o facă. Și aici am putea să vorbim de la niște lucruri esențiale legate de componentele pe care le folosesc, care sunt produse de alți distribuitori, de alți producători de software, cum ar fi diverse librării în cazul aplicațiilor software, care vor trebui să se asigure ei la rândul lor că sunt fără vulnerabilități, că sunt întreținute cum trebuie, sunt la zi și sunt conforme din punct de vedere al securității. Ulterior putem să vorbim un pic despre zona de scanarea codului sursă și scanarea codului compilat rezultatul ulterior al aplicației. Scanarea codului sursă care se face pe acel pipeline despre care vorbeam mai devreme din DevSecOps, se face în primele etape în care scanăm codul sursă. Însă, ai spus ceva foarte interesant la început, secure by design, de care securitatea nu trebuie văzută ca un element care se întâmplă undeva la sfârșit, când a intrat în producție și chiar, din păcate, și atunci este opțională, ci ea trebuie implementată în proces, în SDLC, Security Development Lifecycle, încă de la început, în momentul în care se fac documentele de design ale software, când se fac cerințele tehnice și opțiunile care trebuie să le aibă un software, el trebuie să fie prins de acolo partea de security. Trebuie implementate niște măsuri, niște verificări care să poată asigura securitatea întregului modul sau software pe tot parcursul lor. Și atunci vorbim acolo de primele măsuri. Primele măsuri, când vorbim acolo, sunt niște chestiuni de, să zicem așa, conformitate, niște bune practici care se aplică în dezvoltarea, în designul software-ului. Ulterior, ele sunt transformate în cod sursă care trebuie și el analizat. Codul acela sursă se duce mai departe într-un cod compilat, care poate să fie un website sau o aplicație mobilă sau orice. Rezultatul final care este afișat. Care trebuie și el testat, din nou, din punct de vedere al securității. Și cel mai important este faptul că tot acest proces este un proces ciclic. Am anunț că la final, cu siguranță, software se va dezvolta și vom trece din nou prin toți acești pași. Aceasta este o altă componentă necesară sub CRA. Ulterior vine partea de managementul vulnerabilităților și gestiunea incidentelor de securitate, care nu se mai poate să se meargă sub ideea de ascundere sub covor a problemelor. Nu, vor trebui publicate, vor trebui raportate către autorități și, de asemenea, nu doar raportate, și spus care au fost măsurile pentru a remedia, identifica cauza și dacă sunt și terțe părți care sunt afectate, trebuie și ele notificate. Asta intrând deja sub NIS 2. Deci, cumva se trece dintr-un regulament în partea de NIS 2. Da, un scop important este chiar că nu ai o vedere de ansamblu tu ca și furnizor de aplicații la tot ce se întâmplă cu acea gaură de securitate care ar putea să apară, și vorbim de un întreg ecosistem în care datele tale s-ar putea
să afecteze alte entități. Practic, unde sunt clienții tăi, dar unor poate să se ducă un pic mai departe. Nu știu, poate să nu fie un înset lanț de distribuție până la clientul final și atunci autoritățile au o vedere mai de ansamblu asupra ecosistemului și pot să anunțe eventualele target. În același timp, se poate întâmpla și cazul nefericit în care mai multe vulnerabilități se adună de la diversi furnizori și atunci clientul final sau targetul final este mult mai expus decât ai putea tu să crezi că, spunând că este o mică vulnerabilitate de la tine. Da, o mică vulnerabilitate de aici combinată cu altă vulnerabilitate de la un alt software s-ar putea să ajungă la ceva destul de dramatic. Care ar fi cele 3 criterii pe care ar trebui să le vezi la o companie românească, fără de care tu nu ai semna că este pregătită pentru a face față cu aceste aplicații? Este un factor non-tehnic la care m-aș uita primul, în special la companiile care dezvoltă software, este factorul uman. Și mă refer aici la partea de contract de confidențialitate ale angajaților, mă refer aici la partea de, eventual, de ce nu, background check-uri ale persoanei respective, deoarece au fost cazuri în care, nu vorbesc de România, dar la nivel mondial, au fost cazuri în care un programator a fost angajat într-o companie cu un anumit scop foarte bine determinat, de a pune într-un cod care se va ști că va ajunge într-o anumită parte, o anumită ușiță deschisă, să zicem. Și atunci asta ar fi primul punct cu care aș începe, partea de... Atunci când faci un audit. Adică dacă ai pălăria de tip audit și te uiți la compania respectivă. Și din perspectiva unui owner de astfel de companie. Trebuie să știu totuși pe mâinile cui dau codul pentru care eu răspund mai departe. În fața autorităților, în fața unei alte companii, proces civil, comercial și așa mai departe. Deci aș pleca începând cu oamenii. Partea de confidențialitate, contract de confidențialitate, partea de background check, care este o chestiune destul de ignorată, pot să spun din păcate, partea de background check în general. Ulterior, la ce m-aș uita și ca și owner și ca și audit, în ambele perspective, este partea de proces de design al software-ului, să ne asigurăm că în funcție de tehnologia pe care mergem, dacă mergem pe o tehnologie de tip web, atunci să ne uităm, de exemplu, măcar că OWASP Top 10 categorii de vulnerabilități sunt tratate într-un fel. O listă de check-uri prin care ai făcut. În același timp, există diverse, în funcție de limbajul de programare care se folosește, există diverse framework-uri care, pur și simplu, folosind doar framework-ul respectiv, îți asigură un minim, o primă verificare. Să zicem, ok, hai că am validat anumite date că sunt cât de cât ok. Pentru că sunt probate în piață acele framework-uri? Sunt niște standarde, niște bune practici care sunt deja implementate în framework-urile respective. În framework-urile respective. Și atunci ne uităm la ele, framework-ul respectiv, să zicem, implementează OWASP Top 10 Protection, pentru partea de web este ceva în regulă. Și există diverse standarde, dacă vorbim de web, dacă vorbim de destul de nou standard acum pe zona de automotive. Deci sunt niște standarde care trebuie verificate anumite check-uri, anumite validări, să zicem. Asta este în partea de design al software, atunci când se creează un soft de la zero. Dacă se creează un soft, merge pe un soft deja existent, care se dorește doar modificat, atunci cumva trebuie făcut treaba asta ulterior, să nu e mai în faza de design, trebuie să te întorci un pic să vezi cam ce s-a întâmplat până atunci sau să vezi unde poți să faci o delimitare între ce îți asumi tu ca responsabilitate și ce a fost până atunci, ca să tu zici, ok, nu știm exact foarte bine ce e aici, deci dacă vrei un fel de zero trust la nivel de software, că nu știu exact ce e din exterior, dar eu mă ocup de partea asta să fie cum trebuie ulterior. Ulterior, procesul de dezvoltare trebuie să includă partea de, și aici mă refer strict din partea de security, că sunt și quality check și așa mai departe, dar vorbesc strict din partea de security, trebuie să existe o analiză pe codul sursă. Aici se poate porni încă de la nivelul mediului în care programatorul dezvoltă. Sunt diverse plugin-uri pentru aplicații în care se dezvoltă cod, care permit niște verificări în timp ce se scrie un fel de autocorect, dar pentru vulnerabilități de securitate cibernetică. Partea ulterioară se face în momentul în care se
se trimite codul într-un repozitoriu de tip Git, să zicem, acolo, cum s-a pus codul acolo, automat să înceapă o analiză a codului sursă și a dependențelor lui, dependențe care pot fi parte din același proiect sau dependențe module externe, din interiorul aplicației. exact, sau poate să fie parte de extern. Dacă vorbim de parte de dependențe în intern, atunci vorbim despre acel acronim care le spun mai devreme SAST, Static Application Security Testing, sau Source Code Application Security Testing, sunt ambele acceptate, să zicem așa. Practic înseamnă că se analizează codul dezvoltat de programatori până atunci și se verifică pe codul respectiv ce vulnerabilități sunt. Făcerul mai mic, să zicem așa, lui SAS este partea de SCA, este Software Component Analysis, care verifică în funcție de librăriile care sunt folosite de la alți producători de software dacă versiunea folosită se știe că are niște vulnerabilități sau nu. Deci aici nu se merge efectiv în partea de cod efectiv al librăriei, pentru că ar trebui să existe un întreg agreement despre partea de, să zicem așa, reverse engineering al codului al cuiva, ceea ce copyright-ul, intellectual property ar putea bloca, dar nu. Se merge la nivel de versiune, versiunea respectivă se știe că are niște vulnerabilități și atunci se verifică dacă... Cu atât mai mult trebuie să ții la zi update-urile, pentru că aici vorbim de o terță parte pe care tu nu poți controla. Exact. Deci sunt două cazuri. E cazul fericit în care terța parte a publicat o versiune nouă a librăriei și atunci trebuie doar să o implementezi și să vezi dacă ai ceva de modificări de făcut la nivelul aplicației, sau partea mai neplăcută atunci când nu există un update încă, se știe despre vulnerabilitate, dar nu s-a updatat. Și atunci trebuie găsite măsuri, controle care să se poată implementa la nivelul aplicației dezvoltate la care ai control pentru a te proteja de posibile atacuri, dacă se poate. Dacă nu, trebuie schimbată librăria sau partea cea mai neplăcută a acceptat riscul. Atenție cu acceptarea asta de risc, poate să fie foarte periculoasă. Ulterior, următorul pas, ajungem în zona de testarea aplicației compilate. Majoritatea trendului în momentul de față este să mergem către aplicații web-based sau aplicații API, deci tot web-based, în care sunt diverse tool-uri care pot de asemenea scana website-ul la final, deci platforma, portalul ce este la final pus pe un server, poate testa securitatea întregii aplicații. Și mai există încă un mod de testare, se numește IAST, Interactive Application Security Testing, care practic testează aplicația la final, dar are un agent care se pune încă din dezvoltarea codului și poate să facă corelația între vulnerabilitatea de tip DAST și vulnerabilitatea de tip SAST. Ca practic să nu ai de două ori aceeași vulnerabilitate raportată, ci să ai o singură dată și să poți să înțelegi vulnerabilitatea asta de aici s-a dus până aici și a putut fi exploatată eventual. Sau... Din ceea ce îmi spui, îmi stăteam să mă gândesc, dacă aș fi o companie mare, probabil că aș zice, se pare normal să am toate lucrurile acestea. Și până mă cobor la nivelul unei companii 5, 10, 20 de programatori sau oameni care lucrează pentru aceste proiecte. Și am în minte, câte lucruri ar trebui să fac. Adică o companie care este în zona de IMM, SMB, practic trebuie să urmeze aceleași reguli pentru a dezvolta aplicațiile dacă vrea să fie, într-o piață europeană, iar România este într-o piață europeană, da? Și modul în care se vor uita fie autoritățile, fie cei care îți cumpără produsele, chiar dacă ești o companie mică sau dacă ești o companie mare. Da, așa este. Pentru că atunci când atacatorul caută o vulnerabilitate la un client sau într-un software, nu interesează cine l-a dezvoltat, că e o companie mică sau o companie mare. Îl interesează mai degrabă pe cine poate ataca folosindu-se de o vulnerabilitate în acel software. Cumva tot acest val de analiză de cod sursă și librării a venit în urma unui atac destul de puternic, în urmă cu mai mulți ani de zile, nu mai țin minte, acum îmi pare rău, la SolarWinds. Este o companie americană care dezvoltă foarte multe soluții pentru zona de enterprise și era folosită în foarte multe instituții de stat din guvernul american. Instituții de stat care altfel erau destul de bine protejate și securizate.
și din partea rușilor au găsit această portiță de a intra în interiorul instituțiilor americane prin implementarea unor vulnerabilități în software-ul care era instalat în companiile, în instituțiile de stat americane. Cum au făcut chestiunea asta? Pe s-au dus, au spart mai întâi compania respectivă, care nu era la fel de bine de securizată. Odată ce au reușit să hackuiască respectiva companie, au ajuns la codul respectiv și în momentul în care urma să pregătească un nou update al software-ului cu mai multe funcționalități noi și diverse îmbunătățiri, ei și-au implementat și bucata lor de cod acolo care permitea această vulnerabilitate, care a introdus această vulnerabilitate. În momentul în care instituțiile de stat din Statele Unite și-au făcut update la software, că nu, cu toții știm, trebuie să ne avem tot timpul ultima versiune de software, a venit cu bune, dar a venit și cu rele. Cam de atunci a început ideea de supply chain attack să fie mult mai palpabilă. Până acum era așa o chestiune conceptuală. Da, știm că se poate întâmpla, dar uite că nu prea s-a întâmplat până acum. După acel eveniment, toți au început să ia mult mai în serios toată chestiunea asta și de asta nu contează cât de mică e compania care face software. În cazul ăsta nu e o companie mică, dar nu contează foarte mult cât de mică e compania, ci unde ajunge să fie instalată. Pentru că ulterior va putea fi targetată instituția respectivă sau compania respectivă prin acel software. Și acesta este un caz. Ulterior, la foarte puțin timp, un alt producător de software care permite programatorilor să dezvolte software a fost și el targetat exact pe același principiu. S-a intrat acolo pentru că ulterior, ce se întâmplă? Având acces la software-ul care face software-uri, prin care se scrie software-ul, au putut să modifice anumite bucăți de cod și să-l trimită la fel. De care, acum, la de vorbind, există soluții în piață, unele care sunt disponibile atât în cloud cât și on-premise, care oferă un acces facil la toate aceste tool-uri din spate. Sunt, de fapt, niște componente deja ale unei singure platforme, care îți permite să faci și partea de analiză de cod, și partea de analiză de librării, și partea de IaaS sau partea de Dust la final, într-o singură platformă, și care îți permit această implementare. Acum, astea, tool-ul de unul singur nu face nimic. Oamenii de unul singur nu fac nimic. Mai trebuie și procesul care să le lege. Și aici trebuie să implementa și un proces de DevSecOps. Chiar vreau aici la DevSecOps, pentru că vorbim de tot felul de termeni. Și așa vorbeam de SAST, DAST, IAST, pe care trebuie să ne obișnuim. Este foarte adevărat. Dar vorbim într-adevăr și am atras atenția această idee de DevSecOps, pentru cine nu este obișnuit cu acești termeni. Practic vorbim de securitate, deci partea de sec, de securitate, vorbim de dev, adică integrarea în cadrul procesului, în cadrul echipei de dezvoltare, sau vorbim de o echipă de dezvoltare și vorbim de operațiunile pe care le avem. Și practic atunci vorbim că fiecare astfel de element trebuie să avem atenție pe securitatea pe care o regăsim în tot acest lanț, acest proces. De ce este important? Păi este important pentru că toată cultura organizațională practic se află în modul în care tu faci corect lucrurile, nu? Despre asta... Da, categoric. Până acum se vorbea destul de mult despre DevOps, adică partea de development și partea de operațiuni, de punere în producție. Din păcate, partea de SEC a intervenit ulterior și s-a împăcat așa cumva la mijloc, dar ea nu se vedea DevOps-ul, care era Dev tot timpul în prima fază și Ops în a doua fază. Faptul că SEC este la mijloc nu înseamnă că este doar o etapă într-un flux. El este pe tot parcursul fluxului este implementată partea de security. Din partea de development până la final în partea de operations și ulterior. Da, suntem o companie de dezvoltare de software și ne uităm la acest DevSecOps. Practic, cum ar trebui să vedem, cum ar trebui să privim acest flux DevSecOps care să convingă un auditor că suntem într-adevăr în regulă, că vorbeam la început, până la urmă, la ce trebuie să ne uităm, care sunt criteriile la care se uită un auditor.
Dar când mă uit într-o companie și zic în compania mea care dezvoltă software, pe tot lanțul acesta, ce trebuie să-mi atrag atenția? La ce trebuie să mă uit pe acest flux? N-ai o să inventăm roata. Există niște tool-uri, cum am zis, care faptul că le vom folosi în punctele în care este nevoie pe acest proces, aduc garanția faptului că procesul este cum trebuie implementat. De asemenea, există partea de auditare, astfel încât să ne asigurăm că s-a și trecut prin fiecare pas, așa cum ne-am planificat să se Pe care trebuie să-l fac periodic, pe care trebuie să-l fac... Auditare în sensul de a lăsa niște loguri, niște urme, că am făcut asta, am făcut asta, am făcut asta. Bună trasabilitate. Bună trasabilitate. Și aici urmeam mai devreme de tool-uri. HCL, prin componenta lui AppScan, este un tool care permite toate cele 4 tipuri de scanări, pe care la final vezi rezultatele acolo, într-o singură platformă. Deci se pot foarte ușor monitoriza. Iar din perspectiva implementării unui astfel de proces, că înțeleg, companiile mai mici au resurse limitate, atât de persoane cât și de finanțe. Și există posibilitatea inclusiv de dezvoltare a unei platforme, de integrare a unei astfel de platforme în fluxul actual de dezvoltare de software, printr-o componentă de cloud. Și atunci, în zona de cost al companiei sau resursele companiei, nu este foarte ridicat, fiind vorba de toată infrastructura, este as a service și atunci nu avem neapărat un cost ridicat. Trebuie implementat procesul, într-adevăr, trebuie implementată partea de loguri și încă un lucru foarte important este faptul că la sfârșitul acestui proces, în prima fază, să zicem așa, nu este sfârșitul procesului per total, per softul respectiv. Adică când am închis totul, gata, e bine, exact. Am trecut... De obicei, oricum, la prima fază nu o să fie niciodată bine, trebuie să fim realiști, o să fie tot felul de mici probleme de securitate care se vor descoperi, care vor trebui remediate și aici se intră, după ce s-a terminat, să zicem așa, zona de DevSecOps, începe partea de vulnerability management, partea de risk-based vulnerability management, că la fel ne întoarcem la resurse. Nu avem resurse nelimitate și atunci încercăm cumva să prioritizăm rezolvarea vulnerabilităților în funcție de riscul pe care acelea le pot genera. Și în zona asta putem să vorbim de tool-uri de vulnerability management. Ideal să avem un ecosistem care se integrează dintr-o parte între alta, iar în zona de HCL AppScan, integrările pe vulnerability management pot fi cu diverse tool-uri, cum ar fi Centralizer sau alte tool-uri care permit integrarea pentru a avea un singur ecosistem care să nu fie automatizat. Developerul trebuie să rămână în continuare focusat pe dezvoltare. Trebuie să existe însă un om de security care să fie un pic mai aplicat, să zicem, pe zona de tooling, pe zona de proces, pe zona de logging, să se vadă că s-a trecut prin fiecare etapă din acest proces. Aș spune că... Poți să externalizezi treaba asta sau trebuie să ai neapărat intern un astfel de... Omul de security, ideal ar fi să fie intern, deoarece este mult mai ușor să înțeleagă ce se întâmplă acolo, care este software-ul, ce face software respectiv, ca să poată să înțeleagă mai bine procesul. Dar se poate și externaliza componenta aceasta de inginer pe partea de DevSecOps. Spuneai de diverse tool-uri care pot să ajute. Este cumva un starter pack pe care trebuie să-l aibă o echipă de dezvoltare de 5, 10, 20 de oameni ca să spun, ok, asta este un minim pe care ar trebui să-l am pentru că vreau să rămân unul în piață, pentru că voi fi întrebat la rândul meu cum cum am dezvoltat soluțiile, iar Doamne ferește dacă ai un incident, atunci lucrurile încep să devină mult mai serioase. Este un astfel de startup pack pentru... Se poate face o listă de astfel de startup pack, este destul de greu de zis în momentul în care vrem să ne limităm la să izolăm tot procesul ăsta, pentru că dacă stăm un pic să ne gândim, dezvoltarea asta de software se face într-o infrastructură a organizației care s-ar putea să mai aibă și alte părți decât doar dezvoltatori și codul sursă pus pe un ghid sau altceva. Și atunci sunt anumite componente care se pot reutiliza, să zicem, tot sistemul de logging. Aici îți trebuie un logging, un SIEM care să logheze incidentele de securitate, evenimentele de securitate, în funcție de mărimea companiei, trebuie o componentă dedicată de SIEM fix doar pentru evenimentele de securitate sau o componentă separată și pentru incidente. Trebuie văzut aici cum se face în funcție de mărimea companiei.
De asemenea, partea de cele măcar două, dacă nu chiar trei scanere, adică SAST-ul, cel de cod sursă, Static, Dynamic-ul, DAST-ul și cu SCA-ul sunt oarecum minim necesare. Să zicem că poate zona de SCA de foarte greu să înlocuiești cu un om. Adică ar trebui tot timpul toți oamenii să se uite că folosesc ultima versiune și chiar dacă o folosesc pe ultima, trebuie să verifice dacă există vulnerabilități cunoscute la ea. Deci e destul de complicat să se facă manual. Însă partea de SAS și de DAS clar trebuie un tool dedicat pe partea asta. Și am zis mai devreme, AppScan on Cloud, AppScan 360, care este aceeași variantă on-premise, instalată complet izolat, în special bună pentru zona de dezvoltatori de software pentru zone mai sensibile, în care nu se dorește exportarea codului sursă în cloud. On-prem să faci... Exact, să facă toată această analiză on-premise. Partea de vulnerability management este obligatorie, dar nu este obligatorie din perspectiva DevSecOps-ului, este obligatorie din perspectiva faptului că acum sunt directiva NIS2, e destul de greu să mai ajungi ca și companie să nu ori ești tu un operator de servicii esențiale, ori destul de probabil furnizezi niște servicii pentru un astfel de operator. Și atunci ești pe lanțul acela de distribuție, de aprovizionare, de fapt. Ești pe lanțul de aprovizionare și atunci cumva tot va trebui să faci chestia asta și ai componenta de gestiune de vulnerabilități și componenta de managementul incidentelor care sunt obligatorii, chit că ești tu direct afectat sau ești afectat deoarece livrezi astfel de software mai departe. Adică deja simt foarte multe companii care fac partea asta de dezvoltare de software. Nu știu dacă există această informație centralizată undeva, cam câte astfel de companii care dezvoltă software sunt. Vin și întreb cât de realist este pentru hai să spunem, eu zic IMM, pentru că multe din companii sunt în această zonă. Cât de realist este să implementeze tot ce ar fi nevoie din perspectiva asta ca în continuare să fie un jucător pe acest lanț de aprovizionare către organizațiile esențiale. Pentru că atunci când vorbim de organizații esențiale, vorbim de, de administrație publică, vorbim de utilități, vorbim de foarte multe organizații. Da. În afară de cele private. Și cele private sunt foarte mulți operatori de utilități privați și așa mai departe. Eu nu cred că este imposibil, dar trebuie să se și dorească chestiunea aceasta, pentru că vine la pachet cu un cost, asta este clar. Acum, acel cost, probabil că în primă fază apare într-adevăr ca un cost, însă în timp va fi un return of investment, deoarece vei putea să oferi un soft mai de calitate, un soft certificat, care îți va permite să fie un diferențiator în piață. Să spui, uite, eu mi-am certificat produsul pe cum se face, dar uite, urmăresc pașii ăștia. Și atunci, ușor, acel cost îl va rămâne constant, dar valoarea produsului tău pe piață va crește. Încrederea în produsului tău sau în compania ta va crește. De ce? Pentru că oferi chestiunile acestea. Într-adevăr, în prima fază este un cost. Trebuie să fim cu toții realiști, însă cred că este mult mai mic acest cost decât un incident care se poate întâmpla ori la compania respectivă, ori la unul dintre trebuie să fim conștienți de riscurile care apar. Partea bună este în felul următor. Una mână înseamnă AMS sub directiva NIS2, doi la mână este vorba de tot sub directiva NIS2, avem acum obligativitatea ca managementul organizațiilor să participe la un curs despre securitatea informațiilor și ce înseamnă și ce responsabilități sunt. Și atunci sper cumva să se schimbe toată mentalitatea, că e vorba de o schimbare de mentalitate la urma urmei. Deci dacă eu mă gândesc că o să scap pentru că nu fac aplicații pentru Uniunea Europeană, răspunsul este nu o să scap pentru că România este Uniunea Europeană. Categoric. Adică și autoritățile se vor uita, sau organizațiile esențiale, să plecăm de aici, se vor uita la aceste aplicații pe care ei le implementează și chiar dacă tu nu ești în față la client, până la urmă ești un element, o rotiță care trebuie să fie analizată și tu să dovedești într-adevăr că ai făcut tot ce trebuie pentru a minimiza vulnerabilitățile. Păi, să ne gândim un pic la un avion, să mergem la cazul extrem, da?
Un avion are extrem de multe componente. El vine sub umbrela, nu știu, Airbus, Boeing, ce umbrelă vine pe total, dar piesele fiecare din avionul respectiv sunt subcontractate la un moment dat către companii mai mici. Și o piesă de aia mică de acolo, foarte mică, poate să ajungă la o catastrofă. Ăsta este lanțul de aprovizionare. Același lucru, că vorbim de o componentă hardware, o rotiță, sau că vorbim de o componentă software la un avion, mai ales în ultima perioadă când devin cele din ce în ce mai informatizate, devin echivalente cele două la urmă. Dacă o componentă software nu a funcționat cum trebuie, se poate întâmpla o catastrofă. Acum, asta este cazul extrem, să zicem, la avion, dar în orice alt caz, că vorbim de financiar bancar, că vorbim de utilități, că vorbim de energie, toate sunt din ce în ce mai mult controlate de software. S-a renunțat un pic în zona asta de control manual și atunci trebuie să asigurăm cel puțin același nivel de securitate pe care îl asiguram, să zicem, pe securitatea fizică a acestor componente manuale de până acum. Nu știu, o valvă care o învârteai cu mâna așa, acum este un motoraș acolo care e comandat de un chip care pe el are un software. De ce spun că trebuie să asigurăm măcar același nivel, dacă nu mai ridicat, este că la securitatea fizică trebuie să ajungi acolo ca să poți să faci ceva. Și cumva, și dacă ai făcut, după aia poți fi mai ușor prins. În securitatea cibernetică poți face rău într-o comună din România, tu fiind în altă țară, nu știu, în Asia, oriunde. Și atunci trebuie avut grijă și sunt cazurile care sunt targetate, se știe clar, domnule, m-am dus acolo, am atacat on purpose pe subiectul ăsta, sau pe principiu unde dai și unde crapă. Cum a fost, de exemplu, ultimul incident de pe aeroporturile din vestul Europei, acum câteva săptămâni, în care, de fapt, afectate au fost aeroporturile din Bruxelles, Londra, Paris, mai multe din zona de acolo și Frankfurt, dacă nu mă înșel. Cauza a fost un software folosit de toate aceste aeroporturi, dar firma care producea acel software a fost targetată de către elemente din Rusia, dar care nici nu se uitau la aeroporturi. Ele se uitau că această firmă furniza servicii și către NATO. Și targetul lor era, de fapt, către NATO. Dar lovind în direcția aia, i-au lovit și niște aeroporturi. Deci nu ai de unde să știi că tu, ca și companie, ești vizată de undeva, sistemele tale nu sunt bine ținute sub control din perspectiva securității, găuri de securitate, intrării, oamenii pe care îi ai și chiar tot procesul acesta de dezvoltare, astfel încât tu să fii o verigă slabă în tot lanțul acesta și această verigă să fie, la un moment dat, partea vulnerabilă pentru ceea ce se întâmplă, cum spui, pentru un incident major. Da. Și atunci trebuie să te uiți în organizația ta că, spuneai de amenzi, ok, ăsta este un risc. Al doilea este că ți-ai ieșit de pe piață, probabil, sau e interferită rău de tot imaginea ta. Trebuie să vedem și să fim și conștienți legat de toate riscurile acestea care apar. Care erau amenziile, dar ok, amenzi. Sunt amenzi? Da, sunt amenziile. Amenziile pot ajunge până la 4% din cifra de afaceri pe tot grupul din care face parte compania. Dacă este multinațională, atunci se ia pe tot grupul. Dacă nu, cifra de afaceri... Dar imaginea, cred că este mult mai importantă. Imaginea, de multe ori, s-ar putea să fie ultima amendă pe care o ia compania. Spuneai și mi-a atras atenția ceea ce menționai. Bun, ok, există tool-uri care pot să ne ajute în a le implementa, a pune cât de cât pe picioare o parte aceasta de securitate. Pot să fac singur toată această implementare sau am nevoie de o supervizare din partea unui specialist de securitate cibernetică, specialist firmă? Aș zice în felul următor, este clară necesitatea unui specialist. Acum problema se pune dacă este un specialist angajat cu contract de muncă în firmă sau este contractarea unei alte companii care face acest serviciu. Cred că depinde un pic de la caz și de la atât din perspectiva mărimii organizației, cât și din perspectiva nivelului de maturitate care se targetează și unde este acum, adică gap assessment-ul. Mă situez aici, trebuie să ajung aici. Dacă diferența este foarte mică, că întâmplător am făcut niște lucruri bine până atunci poate că se poate merge mai degrabă către o consultanță ușoară, s-a implementat procesul și aia. Când vorbim de o diferență mai mare, un gap mai mare între unde suntem și unde trebuie să fim,
atunci probabil că trebuie un mix cu niște angajați locali, pentru că la urmă urmei vine consultantul, îți face ceva, îți face tot layout, îți face implementarea, da, trebuie operată ulterior. Într-adevăr, există și cazuri în care se poate externaliza toată această operare, nu este absolut nicio problemă. Trebuie văzut în așa urma urmei cum se dorește. Eu m-aș concentra mai mult pe organizațiile mai mici, 5, 10, 20 de oameni. De ce? Pentru că cele mari deja au procese implementate, lucrează și cu alte tipuri de organizații și și-au pus la punct aceste sisteme. În cazul ăsta, cred clar, este mult mai avantajos pentru ei contractarea unei companii care pot să facă chestia asta, pentru că dacă e să te uiți, din păcate, partea de security, având în vedere că trebuie să fii tot timpul la zi cu toate noutățile, un om care este la zi cu toate noutățile o să vrea și un salariu destul de ridicat și atunci e mai simplu să contractezi aceste servicii. Da, eu ca și companie, dacă aș face puțin, chiar vreau să schimbăm puțin în registru, sunt o autoritate care ar trebui să achiziționeze astfel de servicii. Care sunt dovezile pe care la care ar trebui să mă uit atunci când contractez astfel de soluții, ca să pot evalua corect un astfel de produs sau serviciu? Certificări sau ce anume? Cum ar trebui să mă uit eu ca autoritate? Păi, bat la ușă certificările de la ENISA pentru toate produsele software și hardware, deoarece au un software. Deci, cât de curând o să vină și această parte deci, de practic, trebuie să certific aplicațiile pentru aplicația, așa. Asta va fi un pas care, în momentul în care se va implementa, nu mai e mult, dar un pic aici. Asta va fi probabil un element la care ne putem uita. De asemenea, mai este o componentă la care cred că ar fi interesant să se uite, este partea de istoric al organizației din perspectiva incidentelor și cum s-a tratat. Păi până acum nu s-au raportat, așa că nu avem mai istoric. Raportează că n-au cum, se află în afară și atunci trebuie să raporteze când a ieșit în afară problema. Dar aici e o altă chestiune. De exemplu, am apreciat foarte mult, nu știu cât a fost exercițiul de marketing și cât realitatea, dar acum câțiva ani de zile SANS, care este una dintre marile instituții de training pe cyber security din lume, se pare că ar fi avut un incident. Și în loc să încerce să mușamalizeze, au făcut efectiv un case study despre cum trebuie documentat un incident. Și au documentat și au explicat într-o postare publică, efectiv, pas cu pas ce s-a întâmplat. Asta ce s-a întâmplat? În momentul în care tu vii și explici pas cu pas ce s-a întâmplat, înseamnă că tu ai avut toate elementele necesare să afli informația respectivă. Deci ai avut un sistem de auditare foarte bun, de logging, ai avut procedurile puse la punct ca să detectezi incidentul, să nu ajungă până la ultimele date să aibă tot controlul. Adică și au documentat toată pe chestiunea asta. Nu știu dacă a fost un exercițiu de marketing sau s-a întâmplat pe bune, dar modalitatea în care i-au răspuns a fost una, cred că unică până acum în piața de cybersecurity, în care au zis, da, ok, am fost parți, uite ce s-a întâmplat, uite cum am remediat, uite cum am izolat, adică efectiv au luat manualul și au zis ce trebuie făcut, au pus pas cu pas. În alte cazuri nu găsim aceeași abordare. Da, s-a întâmplat ceva, dăm repede la o parte și încercăm să schimbăm subiectul. În special, mi se pare un pic dramatic când se întâmplă asta la firme de cybersecurity sau care oferă și servicii de cybersecurity, să ai o astfel de abordare, nu mi se pare tocmai cea mai de încredere pe viitorul ulterior. Da. Mă rog, asta e părerea mea doar. Revenind la întrebare, cred că asta este un alt indicator. De asemenea, o transparență către autoritate a procesului de dezvoltare al software-ului pe care tu vrei să-l iei. O transparență prin care tu arăți, uite, am aceste rapoarte de audit, am aceste... Certificările sunt într-adevăr foarte vehiculate și sunt bune. Vorbim de certificările din zona de ISO, de exemplu. 27.000. Din păcate, în România sunt foarte multe certificări ISO 27001 care n-au în spate acoperire. Nu cred că există o acoperire clară în spate, adică să fim serioși. Și atunci de-abia aștept să văd certificarea de la ENISA și cum o să fie implementată. Știu, de exemplu, în Franța există pentru zona de ministere centrale și de militari,
există un organism care, dacă vrei să furnizezi orice software acolo, trebuie să te vii cu un certificat de nivel 1 sau nivel 2 de la unul dintre cele 4 laboratoare acreditate de ei care ți-au verificat-o. Și ce verifică ei? Că am avut o discuție cu unul dintre laboratoare. Își cere codul sursă, îți cere instrucțiunile de instalare, instrucțiunile de update și de mentenanță și le fac pe toate astea la ei și încearcă să observe ce probleme de securitate găsesc. Dacă ești cum trebuie, îți iei certificarea. Și ulterior poți să vinzi către aceste laboratoare o să fie și prezente și în România în curând? În momentul de față vorbesc strict de Franța. Însă sub certificare de la ENISA va fi nevoie să fie cel puțin un laborator de acest gen și în România. Dar, în același timp, certificările fiind la nivel european, probabil că se vor putea face în orice țară din Europa. Da. Sper însă să fie cât mai multe laboratoare în România. Dacă am un furnizor mare sau un partener de tehnologie mare, mă aștept ca acolo să fie o anumită gândire în zona de conformitate. Sigur, pot să dorm liniștit parte din viața mea de antreprenor pentru că am un partener. Ne facem în schimb cu partea de open source, pentru că de cele mai multe ori, iată că e o tendință, o direcție destul de clară în care nici nu știu de să mă mai uit acolo, legată de complianță. Și atunci trebuie mă uit la partea finală, la produsul final pe care l-am dezvoltat, dar sunt multe componente micuțe care ar trebui să fie ținute sub control, updatate, știm foarte bine cum sunt ele updatate. Care e politica aici? Aici eu văd și că pe un avantaj faptul că este open source, deoarece sunt mult mai mulți ochi asupra codului sursă și nu sunt restricționați la cei care, vor să-mi certific produsul. Uite, mă duc la laborator X sau la laborator Y. Nu, sunt milioane de oameni care se uită pe acel cod sursă și în zona de cyber security și de research de cyber security există să zicem așa, o faimă în a găsi o vulnerabilitate într-un produs software. Fie el open source sau comercial, nu contează. Și atunci există acest CVD, care Coordinated Vulnerability Disclosure, în momentul în care un cercetător a găsit o vulnerabilitate, în mod normal trebuie să notifice mai întâi producătorul software-ului, să cadă de acord la un termen la care el va face public acea vulnerabilitate, adică te-am notificat ca să apuci să ți-o repari, să poți să împingi software-ul către clienții tăi, ca în momentul în care eu public software-ul, toți clienții tăi să fie cu versiunea la zi, să nu mai fie valabilă vulnerabilitatea pe versiunea lor. De care, din perspectiva asta, open source-ul are foarte mulți ochi pe el. Și se găsesc multe vulnerabilități acolo, într-adevăr. Poate că și de aici perspectiva asta și percepția ușor greșită că open source e mai puțin secure. Nu. În momentul în care sunt mult mai mulți ochi, șansele de a descoperi ceva sunt mult mai mari. Acum, revenind în partea cealaltă și ne schimbăm poziționarea din cercetători de cyber security în zona de utilizator a acelui open source. Cade în zona de audit al unor componente third party, cum ziceam mai devreme, acel SCA mai devreme. Sunt librării. Ok, le pot analiza aici dacă sunt librării open source. Sunt platforme cu totul open source. Păi nu mă reține absolut nimic dacă eu nu am, să zic așa, o componentă dintr-o companie, dar am totuși un proces de DevSecOps la mine în companie, să iau acea componentă, să o bag în procesul meu și să vedem despre ce e vorba. Și ulterior să îmi fac acel ciclu de viață al produsului în care eu, cum să mai publica ceva nou în componentă de comunitate, o sincronizez la mine în flux și trec prin același proces prin care trec și aplicația mea pe care o fac. Dar dacă eu nu am nicio aplicație, ok, pot să implementez acest proces pentru acea componentă. De ce? Pentru că business-ul meu depinde de acea componentă open source și atunci nu vreau să fiu tras la răspundere, pentru că dacă eu furnizez un serviciu unei alte companii care e operator de servicii esențiale și eu sunt o companie mică și îmi bazez serviciul meu pe o componentă open source, pe mine mă interesează să fiu sigur că nu am un problem acolo. Da, iată, de acum vorbesc de importanța ținerii la zi a versiunilor, pentru că deja începe să devină critic. Categoric. Eu n-am exclus faptul că este o muncă asiduă. În același timp, dacă este doar o componentă pe care eu o iau, o asimilez și n-am echipă de dezvoltare și doar o asimilez ca să pot să furnizez mai încolo serviciu, într-adevăr,
poate să fie ușor deranjant când tu ai găsit vulnerabilitatea și nu-ți răspunde nimeni, că eu pot să. Dar dacă tu ai o echipă de development și mai iei niște produse de open source și echipa de development înțelege și știe ce se întâmplă acolo pentru că vede codul sursă, atunci n-aș exclude neapărat ca și abordare. Am zis-o întotdeauna, partea asta de open source. Este foarte important unde ești tu confortabil să-ți pui banii. Adică preferi să-i dai către un serviciu third party, ok, sau preferi să ai o echipă locală care îți face cumva serviciul. Este în funcție de efectiv la caz la caz. Nu cred că există one size fit all aici. Există situații în care este mai simplu să te duci să contractezi o licență și să facă toată chestiunea. Există cazuri în care este mult mai simplu să-ți faci tu o echipă care să poată să îți asigure fix componenta aia ta pe care o vrei, să fie secure ca să o poți da mai departe. Da, care sunt provocările pe care tu le vezi la companiile din România de software ca să intre în acest, compliance track, să fie deja să urmeze un proces și ei deja au în minte un anumit mod de lucru, anumite investiții pe care le au sau nu le au. Care sunt provocările pe care le-ai punctat deja pe amândouă primele, ca să zic așa. Prima, din punctul meu de vedere, este vorba de mod de lucru, sau spune mai degrabă de mindset, din perspectiva management. Asta înseamnă pregătire multă, educație multă? Educație multă, înțelegerea faptului că securitatea trebuie deja bugetată. Nu mai putem să o punem așa ca pe o chestiune opțională, la nice to have. Nu, trebuie să fie aici, la fel cum bugetăm, nu știu, de la apa plată la curent și așa mai departe, trebuie să bugetăm și partea de security. Bruce Schneier, om foarte cunoscut în zona de criptografie, zicea într-o conferință acum 15 ani de zile că ROSI, Return on Security Investment, este 0 până la momentul unui incident și imposibil de calculat la momentul incidentului când și-a făcut treaba security-ul. De care, da, multă lume vede această investiție ca pe o gaură neagră, să zicem, în security, dar eu de multe ori am încercat să aduc cumva ideea de asigurare casco la mașină. Aia o plătești tot timpul. Da? Că se întâmplă ceva sau nu se întâmplă, o plătești. Dar dacă s-a întâmplat ceva, Doamne ferește, e foarte bine că aveai casco plătit. Cam așa cumva cred că trebuie văzută și partea asta. Acum, multă lume îmi spune, păi da, casco îmi dă toți banii înapoi la daună, cyber security nu mi dă pe toți. Este adevărat în general. Nu știu dacă e adevărat chiar tot timpul, iar în același timp este un risc de business care trebuie făcut în așa fel încât să-l reduci la nivelul acceptat de business. Riscul zero, că vorbim de riscul zero de cyber security sau riscul zero de orice altă natură într-un business, nu cred că se va putea ajunge vreodată. În vorba unui cunoscut și prieten bun de-al meu, singura metodă când nu greșești atunci când nu faci nimic. Deci... Da. Sunt un furnizor de soluții informatice pentru organizații esențiale. Angajez sau colaborez cu tine pentru partea aceasta de securitate. Care sunt, principalii pași, primii 5 pași pe care îi vezi în momentul în care ai intrat în această companie, astfel încât să punem lucrurile la punct, ca mâine să fim în piață, mâine să ne pregătim de această complianță pe care trebuie să o avem? Păi, aș începe cu, clar, un audit. Ăsta este un pas generic, care include mai mulți primi pași și o să enumăr pe, să zicem, primii pași pe care văd în acest audit. Și o să încep cu niște lucruri foarte simple și banale, dar care, întâmplător, nu o să le întâlnești foarte bine puse la punct nici în companiile mari, nici în companiile mici. Primul este asset inventory. Ce ai în organizație cu legătură cu IT-ul? De ce mai multe ori dai din numeri pentru că am și telefon. Am uitat că mai am și telefonul ăla. Și camera de afară și wire-urile, dar stai că mi-am mai pus un wireless pe balcon că nu bătea pe terasă și așa mai departe. Deci asta este primul asset inventory. De ce? Pentru că asset inventory-ul
însemnând inclusiv website-urile ale companiei, deci efectiv tot asset inventory, asta este, să zicem așa, suprafața de atac asupra companiei. Da? Cum se poate ajunge din exterior în companie? Păi, prin diverse terminale. Evident, tot la asset inventory avem și numărul de persoane, să știm câte sunt, dar asta cumva HR-urile cam știe deja, adică aici nu prea îmi fac griji, n-am prea întâlnit probleme. Însă în zona de software și hardware asset inventory începe prima surpriză. După asset inventory, care trebuie făcut, următorul pas este de văzut dacă există un sistem centralizat de management al utilizatorilor, al resurselor, al drepturilor de acces. Asta vorbim pentru companii generice, deci nu neapărat pe dezvoltare de software. Indiferent de companie, partea asta. Ulterior, vorbim de directiva NIS-2, automat dacă ești pe lanțul de aprovizionare, trebuie să ai pașii prevăzuți de directiva NIS-2 minim implementați. Cu gestiunea incidentelor, cu managementul vulnerabilităților, ce înseamnă? Păi, ca să poți să faci un management de vulnerabilități, trebuie să ai mai întâi o scanare de vulnerabilități. Ca să ai o scanare de vulnerabilități, trebuie să ai asset-urile. Deci de asta am început cu asset-urile inițiale. Deci asset-urile, după aia, ok, le scanezi? Da, nu. Ok. Dacă le scanezi, cât de des le scanezi? Ce faci după ce le-ai scanat? Cum faci follow-up la vulnerabilitățile respective? Asta ca să mergem pe un flux de analiză. Un alt flux de analiză este partea procedurală. Ce faci când îți vine un angajat? Ce faci când îți pleacă un angajat? Ce faci când un angajat este în concediu? Ce faci care este politica de lucru la distanță, de VPN? Dacă ai mai multe sedii, care este conexiunea dintre ele? Cum este făcută? Putem ulterior să mergem în zona deci aici este așa un flux de partea de backup și restore. Cum faci backup? Cum faci restore? Îți testezi backup-urile sau doar le faci? Și când o să ai nevoie, s-ar putea să ai o surpriză. Partea de asta sub aspectul de reziliență mă uit, din perspectiva rezilienței, din perspectiva resurselor umane, din perspectiva procedurilor de orice la IT, care înseamnă de la livrarea unui laptop angajatului, returnarea lui, ce se întâmplă dacă se lucrează mult de acasă și după aia vii cu laptopul în rețeaua internă. Există o procedură de network and access control. Ce se întâmplă când ai plecat într-o delegație și ai trecut prin China? Exact. Sau... Bine ar fi să nu pleci cu telefonul de la birou în China sau cu laptopul, dar mă rog, e unul de deplasare care după aia se face wipe la el cu totul și așa. Asta este procedura, să zicem, în general. Deci este un set de proceduri care trebuie văzute, dacă sunt făcute, este un set de tooling care trebuie să ai un SIEM, loghezi undeva incident, pentru că dacă tu nu ai un SIEM, nu vei putea să faci o investigație vreodată. Ca să ajungi să faci o investigație, sunt două cazuri. Ori te-ai prins tu cumva, și aici înseamnă că ai un tool de detecție a atacurilor la nivel de rețea sau la nivel de website sau la nivel de bază de date, nu le ai pe astea iar și o altă componentă. Deci sunt multe direcții pe care trebuie merse și cumva la final corelate toate între ele. Mi-ai dat și cred că am dat companiilor de software mult de lucru în perioada următoare. Mai avem și până când ar trebui să le avem gata, în afară de ieri. Că ieri pentru NIS e deja la ieri, pentru CRA mai avem cumva și trebuie să vină și certificările în curând. Trece timpul. Câteva întrebări rapide pe care le mai am. Un instrument, un tool fără de care nu mai poți lucra astăzi atunci când vorbim de securitate cibernetică. La care te gândești în acest moment? Cred că undeva în zona... N-aș merge pe zona de training, n-aș merge pe zona de tool-uri de securitate, ci aș merge pe zona de training al angajaților. Conștientizare? Nu doar conștientizare. Conștientizarea este una dintre ele pentru orice angajat din companie, după care în zona de administrare, cum se face administrarea într-un mod securizat, în zona de programare, cum se face programarea într-un mod secure. Și din perspectiva asta aș vedea un tool respectiv partea de training, pentru că, revenind, indiferent că lucrăm cu tool-uri open source sau free în cloud, on-premise, hibride și așa mai departe, dacă omul care îl operează nu are cunoștințe necesare, atunci nu cred că putem vorbi de o securitate la nivelul organizației.
Da, eu cred că ce am discutat astăzi, am deschis doar câteva file din capitolul de ce ar trebui să facem și cum ar trebui să ne pregătim, dar e foarte important pentru că te trebuiați la un moment dat dacă e o idee cam câte companii software sunt în acest moment și care ar fi implicate în furnizarea de soluții pentru organizațiile esențiale, Nu. dar vorbim de multe. Bine, nu vorbim mai de cai. În principiu, dacă e să ne uităm un pic, estimările Uniunii Europene la nivel de operatori de NIS 1, dacă nu mă înșel eu, undeva în jur de 250-300 de mii de companii operatori de NIS 1. La nivelul NIS 2 este exponențială creșterea și în plus vine și tot lanțul de aprovizionare și atunci chiar ne așteptăm la foarte multe companii care ar trebui să aplice aceste măsuri. Și o întrebare de încheiere pe care aș vrea să o pun este care ar fi minimum de credible security pe care l-ai cere mâine oricărei companii software, de software românesc pe care trebuie să-l aibă pentru a vinde software. Ok, ai spus de educație, este foarte clar. Asta e minimum în clar, e sub minim. Ok, dacă vorbim de dezvoltare software, cred că o autentificare centralizată și dovada unui proces de DevSecOps implementat. Să se vadă că există un flux documentat pe hârtie și că ceea ce este scris pe hârtie este implementat și în realitate. Foarte important de înțeles este faptul că tot ce ține de partea asta de securitate cibernetică nu este vorba de o persoană, o platformă sau o hârtie. Ideea este că este un proces care se bazează pe toate acestea și trebuie început cât mai repede, dacă nu s-a început deja, iar el nu se va termina vreodată. El este aici pe toată durata business-ului. Radu, noi avem în formatul nostru de emisiune un mesaj care, nu știu dacă știi cum funcționează, dacă te-ai uitat la celelalte programele noastre, fiecare invitat care vine la noi în emisiune pune o întrebare pentru invitatul următor, nu știe despre cine este vorba, nu știe cine o să fie. La fel, unul din invitații, sau ultimul invitat care a trecut prin emisiunea noastră a pus o întrebare pentru tine și la rândul tău să te rog să pui o întrebare pentru următorul invitat. Întrebarea sună în felul următor. Nu are legătură numai cu partea tehnică. Nu știe dacă este o persoană mai tehnic orientată sau nu. Dacă ar fi să alegi între a fi muritor sau nemuritor, ce alege și de ce? Cred că aș alege a fi muritor. Motivația principală ar fi că dacă e singurul care este nemuritor, îi pierzi pe toți cei dragi de lângă tine la un moment dat. Și, nu știu, parcă viața e mai frumoasă trăită în doi. Deci, cred că a fi muritor, da. Super! Radu, îți mulțumesc, vă mulțumim și vouă că ne-ați urmărit și nu rețineți că într-o lume digitală cea mai mare putere este cunoașterea. Vă așteptăm la următoarele emisiuni pe care le avem. O să vorbim despre digitalizare, o să vorbim de transformare digitală, o să vorbim de securitate cibernetică, vorbim despre, iată, tehnologii emergente, despre toate aceste lucruri cu invitații noștri. Vă mulțumim, îți mulțumesc și ție, Radu, pentru prezența.